Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Încep cu strada, că ea face brigada. Aici se găsesc oameni ce învârt una alta. Îi găsești aici în Brăila combinând câte ceva. Unii dintre ei telefoana țipă prietena ta. Am umblat peste tot, știu orașul ăsta pe de rost. Le vezi altfel atunci când umbli seara pe jos. Trebuie să vi le spun că nimeni n-a mai spus așa ceva despre cartierele din orașul meu Brăila. Încep cu Piața Mare, Gări, Chercea și Vidin. Mă întorc în centru și mă îndrept spre Faleză puțin. Ajung pe la Concordia, aproape de barieră. De aici poți ajunge și pe Buzăului, nu e o problemă, mergem înainte. Aproape că am ajuns deja. Vizilul, capătul, patru, aici se termină o zonă. Ne întoarcem înapoi, să nu crezi că am uitat de Obor și la Cuduce, hipodrom și am încheiat. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Din capătul 4 până în capătul 2, din cartier de la tine până în cartier la noi. Aceeași poveste, același peisaj, aceiași băieți gata de ultraj. Din Brăilița și până la Cudulce, toți golanea de pontul mare să la puce. Din Obor, hipodrom și până în Ciocărlia, băieții pun pe primul loc banii și mândria. Că prea mulți au căzut pentru bani la pârnaie, sau pentru că a vândut vreo mâncător de coaie. Unde sunt băieții răi, sunt și sifone multe, dar și mai mulți rapări gata să-i asculte, gata să-i asculte, gata să ne înfunde, să ne bage în dube și să ne înfrunte. Dar ce mai contează să facă ce vor, Brăila va rămâne raiul vagabonților. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Nu uiti nici de penitenciar, te salut frate, să drac odată timpul să ieși în libertate. Dacă nu ești de aici, pentru tine sunt ghid și ți aduc la cunoștință tot ce reprezint. În primul rând sărăcia și o parte din muzică, strada mea, orașul meu, toate sunt în inimă. În fiecare oraș nu sunt bani, sunt doar griji și mulți sifonari care pe ei direct mă piși. Avem și găinari și pești și interlopi și cămătari. Avem și ciorditori și sportivi și oameni normali. Mai sunt și muncitori ce își întrețin familiile cum pot și ei, că nu vor să încarce legile. Reprezentând tot ce-am spus, mai menționez ceva. Mai avem și fotbaliști, dar și au unire Brăila. Diana Mocanu, Brăila a reprezentat și tu fii mândru de cine ești cu adevărat. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are. Reprezentând tot ce-am spus, mă mândresc că sunt de aici. Când auzi de Brăila în picioare să te ridici, respectul-i mare că doar de-aia fiecare se mândrește în continuare cu ce are.